Pentru zodia Taur. Dragi tăurași, o parte din voi aici aveți niște blocaje, vă simțiți acolo ca într-un labirint, nu mai găsiți acea cale de ieșire din temerile astea și fricile astea provocate de acea persoană duală, acea persoană falsă ce ați avut-o în preajma voastră. E o persoană de neîncredere, ce a jucat pur și simplu un rol cu voi, a purtat o mască, da? Mulți sunteți la o răscruce de drumuri, alegeri, decizii trebuie luate. Nu știu ce să mai faceți, încotro să vă îndreptați, dar trebuie să faceți ceva, să nu mai bateți pasul pe loc acolo. Făcând lucrul ăsta și mergând mai departe, veți face ca pe viitor să aveți parte de niște noi începuturi, noi capitole frumoase în viața voastră, pe care veți culege niște roade pozitive, se va lăsa cu multă dragoste, cu multă iubire, apare stabilitate pe toate planurile acolo și de asemenea mulți din voi veți câștiga o sumă de bani în zilele următoare, veți primi o sumă de bani neașteptată. Așadar, dragilor, lăsați blocajele alea, ieșiți din labirintul ăla acolo pentru că e doar în mintea voastră, lăsați acele temeri, acele frici, vedeți ce faceți la acea răscuce de drumuri, eliminați persoana aia falsă, persoana aia duală și dați voie ca pe viitor să aveți parte de acele noi începuturi, să puteți culege într-adevăr acele roade pozitive pe care voi vi le doriți, să aveți parte de acea dragoste, acea iubire, acea stabilitate și vedeți aici cu prosperitatea asta, cu bănuții ăștia ce dă să vină către voi. Mult succes!